ori, expresii și cam atât, cred. Întrebări? Ok. Bun. Atunci avem 6 tipuri de statement-uri definite aici. Tipurile variabilelor sau tipurile valorilor o să fie, avem 2 tipuri, întregi și booleani. Valori sunt, aici scrie puțin greșit, sunt de fapt 2 tipuri de valori, numere și un număr și o valoare booleană, true sau false. Iar expresiile sunt valori, identificatori, da? Care sunt folosiți pentru variabile și expresii aritmetice și logice. Întrebări până aici. Este cineva care nu înțelege notația? Alea 2 puncte cu egalul, pipe-ul ăsta și deci astea, da. Nu e mult, dar ideea este să înțelegi care cum chestia asta poate să-ți definească, de exemplu, o gramatică. Da? De exemplu, avem un exemplu pe undeva. Da. Cum definim un întreg folosind Backus-Naur form? Da? Deci avem un întreg, este digit, deci un caracter numeric, sau un alt număr urmat de un caracter numeric. Da? Definiția asta este una recursivă și a noastră este de asemenea recursivă și spune ce înseamnă ca un număr să fie întreg. Da? De fapt, conform definiției astea, este un număr natural, pentru că nu poți să ai un număr negativ. Da? Pentru că nu ai opțional plus sau minus aici. Dar înțelegeți ideea. Deci asta este notația. Iar asta este de fapt o gramatică. Deci folosind chestia asta poți să generezi întregi. Da? Cum? Păi te uiți în partea dreaptă. Și ce este? Un număr 0. Ok, bun, fine. Sau ce mai este? Un întreg și un digit. Păi până acum am generat 0. Deci pot spun 0 și după care ce? 1. Da? Și tot așa poți să-ți generezi un număr infinit de numere. Deci asta e o gramatică. O gramatică este ceva ce îți generează propoziții sau, mă rog, fraze într-un limbaj. Și în mod similar se întâmplă și partea noastră aici. Da? Deci noi încercăm să definim un limbaj, definind gramatica diferitelor lucruri care compun limbajul respectiv. Bun. Să facem o ușoară analiză sintactică. Deci aici avem, putem să parsăm programul ăsta în felul următor. Vedem un punct și virgulă. Știm că ăsta este un statement. Are o parte stângă și o parte dreaptă. Partea stângă este int v. Știm că cea parte stângă este de asemenea un statement. Și dacă ne uităm în regulile pentru statement-uri, observăm că este unul care definește un type și un ID. Da? Type în cazul nostru este int, iar ID-ul este v. ID-ul este de fapt un identificator, dar identificator ia foarte mult să-l spun, deci o să fie ID. După care putem să luăm a doua parte și să o verificăm și este de asemenea un statement compus, pentru că avem această punct și virgulă, îl separăm. Cel din stânga este v egal cu 2, care este un assignment, îl vedem aici. V-ul este identificatorul și 2-ul este o expresie. Și întrebare, este 2 o expresie? Păi 2 este un număr, care este o valoare, care este o expresie. Deci este sintactic valabilă construcția respectivă și după care avem un print v. Da? Din nou, avem print aici, v-ul trebuie să fie o expresie, v-ul este un identificator și vedem că un identificator poate să fie o expresie. Deci, din punct de vedere sintactic, chestia asta e corectă. În mod similar putem face pentru restul exemplelor, dar nu o să facem. Aveți întrebări până aici? Deci asta a fost parte de sintaxa limbajului. Deci noi o să lucrăm numai cu int-uri și adevărat sau false, corect? Până la vestea următoare. Momentan, da. Ok. Și ce operații avem? În afară de cele aritmetice, o să avem or-uri, nor-uri, x-uri,
doar chestii de genul, nu? Doar ce zice aici, and, or, împărțit, înmulțit, de asta. Nu chiar. Deci acum discutăm numai despre sintaxă un pic. Adică o să meargă în proiect, dar nu scrise așa. Nu, încă nu. Nu scrise așa. Că vom ajunge la un moment dat în care putem să interpretăm un fișier scris exact așa. Nu. Ah. Cine întreabă? Ai putea face asta dacă scrii un parser. Dar noi cumva sărim peste partea de parsare și pornim deja de la un AST. Deci de la un syntax tree, de la un tree care reprezintă programul. Și care o să-l construiți manual. Dar, dacă vreți să scrieți un parser, sure. Parser o să faceți, dacă nu mă înșel, anul viitor. Întrebări? Alte întrebări? Ok. Ce am discutat strict parte de sintaxă și am hai să vorbim puțin despre execuție. Pe măsură ce programul nostru să ruleze, el o să facă modificări într-un soi de context. Acest context este numit aici program state și consistă dintr-un execution stack, table of symbols și output. Execution stack conține programul care rămâne să fie executat, deci ce mai avem de executat. Table of symbols reprezintă variabilele, iar output-ul reprezintă informațiile trimise la ieșire de către program, folosind print. Toate structurile astea de date sunt structuri normale de date, deci nu e nimic special la ele. Execution stack-ul este un stack sau deck, depinde ce vreți să folosiți. Table of symbols este un map, deci un dicționar, iar output-ul este o listă. Și acum, ca să definim ce înseamnă execuția de fapt, trebuie să definim ce înseamnă execuția pentru fiecare statement. Iar regulile astea de obicei au următoarea formă. Avem o săgeată. Ce este deasupra săgeții este un soi de precondiție. Ce este sub săgeată este rezultatul evaluării statementului respectiv. Deci precondiția pentru evaluarea unui compound statement este ca top of the stack să fie un compound statement. De unde știm că este un compound statement? Ne uităm la punct și virgulă. Da? Deci dacă apare punct și virgulă, ăsta de fapt întreg este un statement compus din alte două. În urma evaluării, ce rezultă? Deci ăsta este luat după stivă și se împinge înapoi statementul al doilea urmat de primul statement. Deci astea seamănă destul de mult, dar diferența este că aici am un pipe, aici am o punct și virgulă. Deci aici am avut un statement, acum am două. Da? După care execuția continuă cu statement 1, ce o fi acela. Ok? Aveți întrebări? Sau e ceva neclar? Chestia asta se întâmplă recursiv, deci dacă avem un compound statement care are alt compound statement, facem asta până ajungem la statement-uri simple. Da. Ok. Alte întrebări? Următorul statement, assignment. Deci asta arată în felul următor. Un identificator este egal cu o expresie. Din numele lui este clar că e ceva legat de variabile. Deci aloc o valoare a unei variabile și atunci singura chestie modificată este practic symbol table-ul. Da? Deci execution stack-ul este modificat în sensul că dispare statementul ăsta din top, este discarded
Și, mă rog, continuă cu următorul, dar ce e interesant e ce se întâmplă în symbol table. Da? Deci, în primul rând, verific dacă există deja variabila definită. Dacă nu există variabila definită, este o eroare. Care este asta? Dacă există, atunci îmi evaluez expresia și dacă tipul expresiei evaluate este același cu tipul variabilei declarate în symbol table, atunci îi fac un update. Dacă nu este același, atunci îi arunc o excepție. Întrebări? Cum vom reprezenta tipurile în system table? Descriem explicit sau? Este un atribut al valorii. Deci orice valoare are un tip. Valoarea fiind un obiect. Înțeleg. Da. Înțeles. Da. Ok. Declarația unei variabile, cum v-ați aștepta, seamănă cu cea de mai sus, dar e mult mai simplă. O variabilă nu poate fi declarată decât o dată, deci dacă e deja declarată, se aruncă o excepție. Iar dacă nu e declarată, este pur și simplu adăugată la symbol table, iar ca valoare primește un default value. Da? Și știm așa, pentru întregi default value este 0, pentru boolean default value este false. Întrebări? Ok, bun. Toată chestia asta, ce reprezintă toată chestia asta? Ok, deci toate cele trei elemente o să fie stocate într-o clasă, numită program state. Și asta e structura. Deci nu e nimic mai mult de atât. Deci ai o clasă cu 3 membri. Atât. Nici nu e mare structură. Să vedem un pic mai încolo. Ok. Pentru print statement se afișează ceva la output. If-ul. Avem o expresie. Expresia trebuie să aibă tipul boolean. Dacă nu are tipul boolean, aruncă o excepție. Dacă are tipul boolean și este true, atunci în stack pun statement 1, altfel pun statement 2. Întrebări? Nope, nu face nimica, iar programul se termină în momentul în care execution stack-ul este gol. Evaluarea programului. Bun. O să avem și expresii și atunci trebuie să ne gândim un pic la evaluarea expresiilor, cum o definim. Și ca expresie avem valori, iar valoarea unei valori este valoarea care este, ca să zic așa. Deci dacă avem eval de 5 o să fie 5, eval de 1 o să fie 1, eval de true e true, eval de false e false. So, asta trebuie să fie destul de simplu. Dacă vreau să evaluez o variabilă, pur și simplu îi fac lookup în symbol table. Expresii aritmetice funcționează cum ne-am aștepta, plus niște verificări de tipuri, chestii din astea. Și cele logice asemenea funcționează cum ne-am aștepta să funcționeze. Întrebări până aici? Deci asta a fost o definiție mai formală a semanticii, mă rog. La evaluări, o să le avem într-o formă anume sau în forma infix, bănuiesc? Să fie un tree. Deci, sunt multe întrebări de genul ăsta, okay. să ne uităm puțin pe aici. Așa o să arate un program de-al vostru. Da? Deci new compound statement, în dreapta am o variable declaration, new compound statement, assigned statement. Da? Deci programul ăsta de aici, practic o să-l scriem așa. Și atunci nu se pune problema infix, postfix, treefix. Tu deja ai un tree de execuție.
Da? Deci ăsta este un tree. Nu ai probleme cu Da, am prioritatea înțeles. operatorilor Cred că sau chestii de genul ăsta. asta intra la parsare, nu? Dacă Exact. Da, te pricepi. Deci am scăpat de destul de multe probleme din cauza că nu facem parsarea. Probleme de care eu am scăpat, dar voi nu prea, pentru că mai aveți anul viitor. Deci, dar cel puțin, vestea bună e că măcar eu am scăpat. Și între noi fiind vorba, parsarea nu este incredibil de dificilă. Este foarte bine cunoscută. Știi? Deci partea asta de scris de programe și de optimizat și de refactoring, asta e mai puțin cunoscută. Dar parsere avem, slavă Domnului, sunt multe. E adevărat că sunt și din astea mult mai ezoterice pentru limbaje mai ciudate, dar în mod sigur nu o să vă loviți voi de ele prea curând. Sau never. Bun, deci așa arată un program. Aceasta e o structură de date care reprezintă programul. Întrebări? Okay. În realitate nu așa sunt stocate pentru un limbaj adevărat, să zicem. Nu am folosit structuri de date de genul, nu? Ba da, exact așa sunt stocate. Ok, depinde de limbaj, dar în principal în orice limbaj ai ceva numit Abstract Syntax Tree, care este copăcelul de sintaxă abstractă. Deci, practic, este o reprezentare a programului tău, da? Și poți să o vezi așa. Deci, primul element din copac, root node, este chestia asta. În stânga are int v, în dreapta are chestia asta. Da? După care te duci în dreapta, nodul ce o să fie? O să fie ăsta. După care în stânga lui o să ai ăsta și în dreapta o să ai ăsta. Și dacă te uiți la cum sunt definite structurile astea de date, o să vezi că urmează exact acest tree. Da? Și de aia se numește un Abstract Syntax Tree. Și toate limbajele de programare sunt parsate într-un Abstract Syntax Tree. Adică, bine, când spun toate este un cuvânt mare, dar înțelegi ce vreau să zic. Alea pe care am lucrat eu cel puțin sunt. Și majoritatea compilării iei un Abstract Syntax Tree și generezi un altul. Deci cam asta face compilarea. Și de obicei un compiler pipeline îți ia un limbaj high level și îl compilează în niște pași în limbaje intermediare care după aia sunt optimizate și așa mai departe, știi? Dar la fiecare pas ai un nou AST mult mai simplu decât cel dinainte. No, și cam așa funcționează toată treaba. Chiar și la high level LLVM-ul sau chestiile astea funcționează în stilul ăsta. Alte întrebări? Mai aveți? Limbajul nostru este super, super simplu și de-aia nu e foarte dificil de scris. De exemplu, un mod de a complica limbajul ăsta incredibil de mult ar fi dacă statement-urile ar putea returna o valoare. Deci chestia asta ar exploda creiere dacă am fi adăugat posibilitatea asta. Dar, din fericire pentru voi, nu se va întâmpla. Și majoritatea limbajelor reale de programare se întâmplă chestia asta. Ok. Dacă nu mai sunt întrebări, continuăm. Și asta a fost prima parte, cea în care am văzut cum arată o specificație relativ formală a unui limbaj. Și acum trecem la cum se implementează în Java. Deci, ideea acum e următoarea. Avem toată specificația asta formală și cumva trebuie să o traducem în limbajul nostru preferat, adică în limbajul nostru, Java. Bun, și atunci prima parte a fost aceste gramatici în notație BNF, da? BNF. Și prima întrebare este, ok, cum putem să reprezentăm asta în Java? Răspunsul e unul relativ simplu. Dacă vă uitați la structura acestor tipuri de date, de fapt ele sunt niște enumuri. Da? Deci un statement poate să fie asta sau ăsta sau ăsta sau ăsta și așa mai departe.
Și în mod general, în Java, enumurile se reprezintă în felul următor. Ai la bază o interfață sau o clasă abstractă și pentru fiecare variantă creezi o subclasă sau o clasă care îți implementează interfața respectivă. Da? E o rețetă, funcționează foarte bine, adică mă rog, dacă nu știi decât Java, funcționează foarte bine și putem să folosim la toate tipurile astea. Da? Deci la statement, type, value, expression și atât. Bun, și mai să ne uităm la implementare un pic. Hai să vedem cum arată statement-urile. Wow, ai o interfață de bază, statement, ok. Pe care ai niște clase care îți implementează statement. Minunat. Și aici o să aveți cod cam cut and paste, dar vă dă destul de mult cod. În principiu ar trebui să vă descurcați să completați puncte, știi? Nu ar trebui să fie foarte dificil. Cred că e relativ ușor de înțeles care este ideea, dar dacă nu înțelegeți, oricum puneți întrebări și le rezolvăm. Bun, și astea sunt toate statement-urile care au fost definite mai sus, sunt implementate aici. Și o să fie două părți, practic, dar cum avem programare orientată pe obiecte, ambele părți o să fie incluse într-o clasă. Deci o primă parte o să fie chestia asta, da? Deci relația dintre statement și com-statement, acel 2 puncte egal, este reprezentată de moștenire și argumentele fiecărui constructor, se numește el din dreapta, reprezintă câmpurile astea, first și second. Da? Deci dacă luăm com-statement, de exemplu, unde era definit, aici, chestia asta, treaba asta o înlocuim cu 2 puncte egal, devine un implements și ați văzut acolo am două câmpuri, first și second. Deci, constructorul care este chestia asta îți ia două argumente. Aici îți ia tot două argumente. Aici îți ia tot două argumente. Aici îți ia un argument, expresia. Aici îți ia 3 argumente. Statement 1, 2 și expresia. Și aici nu îți ia niciun argument. Da? Întrebări până aici? Bun. Hai să vedem cum ar arăta o implementare pentru statement. Eu i-am zis sequence, îmi place mai mult numele ăsta. Din nou, first, second, implement statement este egalul acela și asta este partea de sintaxă. Deci asta îmi definește sintaxa. Iar partea de mai jos îmi definește semantica sau cum interpretez execuția. Deci partea de mai jos ar fi chestia asta. Da? La mine, implicit, din execution stack o să fac pop în mod implicit la statementul curent. Deci nu trebuie să fac aia la fiecare statement și pe care ce fac? Push second și push first. Da? Este un LIFO și atunci trebuie să le împing în ordinea asta ca primul executat să fie first. După care, din motive necunoscute, returnez state. Aveți întrebări în legătură cu implementarea asta? De ce returnăm state? Alte întrebări? Răspunsul este pentru că mi-a fost lene să nu returnăm state. La un moment dat o să aibă sens, dar nu încă. Ok. Dacă poate, nu sigur, dar o ipoteză, poate o să fie nevoie în cazul când, de exemplu, returnăm, o să fie un program state înăuntru ca parametru de statement și o să facă la altă funcție. Gen un fel de callback. Dar nu chiar. Nu. Deci, program state pentru... Deci, încă o notă, da? Deci implementarea mea și implementarea care o primiți voi sunt diferite.
Deci o să arate diferit, o să se simtă diferit, o să facă lucruri foarte diferite. Adică nu, o să facă același lucru, numai că în moduri foarte diferite. De exemplu, eu întotdeauna o să folosesc chestii care sunt imutabile. Da? Deci o să prefer să folosesc chestii care sunt imutabile. Implementarea voastră nu o să fie așa, nu are nicio treabă. O să vă aveți la deep copy acolo să vă săturați. Program state în momentul de față e imutabil pentru mine. Deci structurile astea de date sunt cele care ți le dă Java și care sunt structuri de date mutabile. În clipa în care o să prind curaj să le fac imutabile, o să se întâmple următorul lucru. Dacă o să am o expresie, eu o să primesc, nu o expresie, ci un statement, o să primesc ca intrare un program state. Dar dacă ăsta este imutabil, eu cum pot să trimit mai departe modificările pe care le-am făcut? Răspuns, returnând un nou program state. Și de-aia am tipul ăsta de return aici. Da? E relativ clar ce am spus? Sau e cineva care a înțeles? Da, dacă program state este foarte mare, o să se facă multe copii aiurea, nu. Nu chiar. Și dacă Nu chiar o să se facă. Hai să-ți arăt. Hai să facem așa. Apropo de copii. Find deep copy. Ia uite-l. Ta-da! Deci deja, deși practic nu e cod de executare la nimic, deja se face un deep copy. Da? Și deep copy, by the way, este mult mai rău decât ceea ce facem noi. Deci dacă folosesc structuri de date imutabile, ceea ce se copie nu este tot, ci numai ce s-a modificat. Restul informației care nu s-a modificat este shared între toate structurile de date. Și atunci, da, e posibil să folosești mai multă memorie, dar nu este foarte clar dacă asta se întâmplă sau nu. Deci nu e foarte rău. Chestia asta că nu se modifică tot e specific în mai multe limbaje sau? Se cheamă structuri de date persistente sau colecții persistente. Nici nu știam că au apărut astea. Hai să ne uităm la videouri, că era unul drăguț cu un tip care creți. Immutable collections. Asta este. Da, aici găsești o poveste despre chestiile astea. Și o să vezi că, nu știu dacă spune aici despre povestea asta, dar ca și performanță, de exemplu, în Scala, ai o implementare de genul ăsta și vectorul din Scala sau array-ul din Scala este, dacă este cel imutabil, este mai performant decât cel mutabil pentru mai mult de 20 sau 30 de elemente stocate. Deci cu cât ai mai multe elemente, cu atât performanța e mai bună pentru cel imutabil. Deci nu e atât de rău cum sună. De ce sună așa de rău? Pentru că Java la un moment dat avea o chestie numită copy on modification something, clasă, știi? Și practic asta făcea un clone, îți lua memoria, o duplica și structurile astea de date sunt mult, mult mai eficiente. Și ca memorie și ca acces. Evident, nu sunt la fel de eficiente ca cele mutabile pentru anumiți algoritmi. De exemplu, dacă ai un quicksort, vrei o chestie mutabilă pentru că quicksort de acolo își câștigă viteza.
Dar în multe situații n-ai nevoie de așa ceva. Iarăși recomand, dacă sunteți curioși, Rich Hickey are foarte multe talk-uri interesante și e foarte bun orator. Deci da, deci ăsta e un subiect interesant și eu prefer să scriu cod în stilul ăsta. Și de-aia, momentan ar fi trebuit să-i spun, pentru că eu am o altă regulă, dacă n-ai nevoie de ceva, nu folosi ceva. Și teoretic, conform regulii ăstea, aici ar trebui să fie void, că n-am nevoie de el. Dar pentru că Milene și pentru că știu că la un moment dat o să fac schimbarea asta, l-am lăsat în program state. Și, pe de altă parte, este și o chestie, o să vă folosesc pe voi ca scuză, nu neapărat că mi-e lene, vă ajută și pe voi un pic, pentru că în codul dat de domn profesor este return state-ul ăsta. Da, uite aici. Da? Mai rău de atâta, la un moment dat o să fie return null, dar aia este o cu totul altă discuție, o să vă explic atunci, sau dacă întreabă cineva și avem timp, de ce return null este o idee proastă. Dar da, cam asta ar fi povestea cu structuri de date imutabile. Alte întrebări? Apropo, majoritatea limbajelor de programare funcționale o să folosească structuri de date imutabile, inclusiv colecții imutabile. Bun. Unde eram? Right. Ok, so avem statement-urile care sunt făcute așa, avem după care introduce ideea de tipuri, care sunt făcute în mod similar, deci este exact același algoritm în care le traduci. Ai o interfață de type 2 egal int type și atât, pentru că ăsta int type-ul nu are niciun constructor, deci am scăpat ieftin. Bool type similar. Valorile, fiecare valoare o să aibă o funcție getType, să obții tipul, așa obții tipul unei valori stocate în symbol table. Avem două tipuri de valori, întregi și booleani, implementați cum te aștepta, deci ca un wrapper peste o valoare int și un wrapper peste o valoare bool. Nimic senzațional. Ok, întrebări până aici. Aici am terminat cu partea de sintaxă și semantică un pic. Când mai avem de discutat despre mașina de execuție sau program state. Ok, mergem în continuare. Expresiile, am uitat de ele. E la fel ca restul. Da, o interfață de bază, expresii aritmetice, bla bla. Nimic senzațional. Urât, dar merge. Right. Expresii valori. Nici nu știu dacă are identificatori. Da, variable expression este identificatorul. Și expresii logice. Sunt foarte multe moduri în care poți să le codifici pe astea și astăzi e foarte mult de discuție că e mult cod, dar pe măsură ce trece timpul, dacă sunt întrebări sau chestii, aici e o discuție destul de interesantă. Design and implement the execution stack out and symbol table. O altă diferență care o să vedeți între codul meu și codul vostru e că eu nu o să folosesc mai iStack sau mai dictionary. Eu n-am definit astea, voi ar trebui să le definiți. Sunt niște discuții interesante legate de parametrii generici care am putea să le avem în funcție de ce întrebări apar. Dar, în general, program state-ul este pur și simplu un container pentru astea trei chestii. Eu nici măcar n-am, chestia asta eu nu am, nu mă interesează. Și stack-ul și dicționarul, dacă le implementăm noi, trebuie să le putem face ca un wrapper peste stack și dictionary, care probabil... Da? Ok, bine. Da. Nu vă chinuiți.
Deci o să vă puneți probleme gen la parametrii generici. Poate. Ok. Program state-ul cred că e destul de clar. Nu nimic senzațional pe aici. Astea cum sunt inițializate. Și modul mai ușoare să le inițializezi. Repozitoriul este practic un loc în care îți stochezi acest program state. Deci, ceea ce o să fie important. Repository must be a class which implements an interface that has at least, for the moment, the method get_prg. Later in the repository interface will be extended with more methods. Deci, momentan trebuie să fie o interfață, implementare doar cu chestia asta. Da? Ok, deci controllerul, cum scrie aici, este un soi de backup pentru repozitorii, deci un soi de layer de indirecție. Dacă se schimbă ceva repozitorii, interfața de controller să rămână aceeași. Da, practic, momentan nu prea ai nevoie de controller. Iar rezultatul acestui assignment va fi faptul că putem să executăm programul luând câte un step, deci pas. Da? Deci o să dai ceva de la tastatură și o să executăm câte un pas, sau putem să-l executăm complet, dintr-o dată, și o să putem să afișăm program state-ul, deci starea curentă a programului, gen ce ai pe execution stack, ce ai în symbol table și ce ai în output. Aici sunt niște exemple de programe și felul în care le scriem în Java. Da? Și așa mai departe. Și o să fie ceva excepții care va trebui să vi le adăugați voi. Și cam asta este tot assignment-ul. Întrebări? Noi o să trebuiască să implementăm toate mutabile și dacă ne convingem că e mai ok. Ok, sigur. Și ideea este că codul așa cum este acum, foarte mulți au zis, dar este atât de ușor, știi? Și sunt de acord, nu e, mai cum rog, whatever. Pentru mine e oarecum de așteptat să fie ușor, că este al 12-lea an. Deci eu nu prea... Da, bine, nici inițial nu mi s-a părut foarte greu. Deloc greu. Dar sunt unii care vor ceva mai mult, știi? Deci sunt unii care vor să meargă pe ideea de ok, nu mă interesează așa de mult, vreau să-mi iau 10-le și am plecat, și stați care sunt pe ideea că, aș vrea să mă angajez făcând chestia asta la un moment dat. Cele două sunt foarte diferite ca cerințe, dacă vrei, de la un curs. Atunci există o implementare destul de, cum să spun, care merge și care poți să iei un 10, dar poate nu este foarte eficientă sau poate nu te forțează să te gândești la anumite lucruri. Și atunci, pentru persoane care vor ceva mai mult, o să scriu și eu codul și o să scriu în stilul meu. Și atunci, dacă persoanele respective au întrebări sau vor să știe mai mult, putem să discutăm pe ceva practic. Okay? Deci cam asta este ideea, dar codul meu, din nou, nu trebuie să fie neapărat ușor de înțeles sau chestii de genul ăsta, știi? Deci s-ar putea să te doară capul în anumite puncte. Da, oricum, cred că e o idee bună, în principal. Adică avem mai multe nivele de preda cursul. Ceea ce e perfect. Pentru ceea ce mi-am propus, cel puțin pentru mine. Bun, alte întrebări. Ce sunt acele clase de wrong type și variable name not found? Excepții. Și IntelliJ-le
colorează diferit pentru că sunt excepții. Da. Fine. Acolo zicea să scrieți niște excepții și le-am creat și eu. Asta este, de exemplu, if-ul meu. Ar fi mai bine să plățim modelul în mai multe foldere decât să punem toate clasele aici. Fă tu asta. Ok. Trebuie să fie un nivel de lene versus excitement care să fie corect pentru fiecare, știi? Și dacă facem asta, trebuie să declarăm acele foldere de packager sau pot rămâne folderuri simple? De obicei știe IntelliJ să-și facă treaba, da? Deci dacă aici îi creezi un nou package, să zicem, nu știu... Statement? Da, și au statement-urile și le dau cut and paste acolo, merge. Aha. Deci nu trebuie să faci prea multe griji în legătură cu asta. La mine eu prefer, de exemplu, să fac chestii de genul ăsta. Da? Deci hai să definim tipurile, de exemplu. Deci avem o interfață din asta. Interfețe de genul ăsta se numesc marker interfaces. Adică nu conțin nicio informație decât marchează o clasă că este ce zice aici. Și dacă ne uităm, de exemplu, la boolean type, este o implementare pretty funky. Și de ce? Păi dacă stai să te gândești, tipul ăsta boolean, practic, nu are niciun constructor niciodată. Da? Deci dacă ar fi să uit că linia asta există, da? Și dacă aș face asta public, ar fi un obiect de tipul boolean type, ok? Dar întotdeauna ar fi același obiect. Practic, ar conține aceleași informații, pentru că nu conține nimic. Atunci am pus problema, ok, dar dacă e același obiect, haide să nu lăsăm oamenii să-l instanțieze. I-am creat o singură instanță, care am spus numele T aici și am făcut constructorul privat, ceea ce înseamnă că nu-l poate apela nimeni din afară. Doar eu îl pot apela aici. Pentru că există un singur boolean type. Da? În mod similar, dacă te gândești la boolean values, întotdeauna ai true și false. Da? Întotdeauna ai true și false. Și în mod similar, aici am făcut constructorul privat și am numai două valori booleene create vreodată în programul meu, una true, una false. Asta e tipul de chestii care le mai fac. Și când o să am suficientă răbdare și chef, o să iau chestiile astea și o să le fac structuri de date imutabile. Da, poate nu chiar foarte curând. Dar așa e când încep să mă plictisesc, știi, și mă simt harnic, fac ceva de genul ăsta. Acum să creez package-uri în package-uri, poate, la un moment dat, când mă satur de făcut scroll, știi? Dar altfel nu văd ce se întâmplă. Am o întrebare. Java n-are nimic implementat pentru Enamel? Are o chestie numită Enam. Deci, alternativ, o implementare pentru bool ar putea fi ceva de genul public Enam. Ok, ceva de genul ăsta. Și asta este văzută ca un soi de superclasă și asta e văzută ca un soi de subclasă, dar o limitare pe care o are este că toate variantele constructorul lor o să trebuiască să ia același număr de argumente. Da? Deci dacă true ia un argument și false trebuie să ia un argument. În situația asta merge pentru că ambei constructori, și true și false, nu iau niciun argument. Deci aș putea folosi chestia asta. Dar dacă te uiți în specificație, de exemplu, rare ori ai o situație în care toate variantele tale iau același număr de argumente. Da? Aici, de exemplu, sunt 2, 2, 2, 1, 3, 0. Și n-aș putea să le prezint ca un enum chestia asta decât dacă aș pune default 3 argumente la toate și la câteva să spun că da, dar folosește numai primul argument, ceea ce sucks. Deci e super mizerabil. Și atunci prefer să nu o mai prefacă Java are enumuri. Enumurile din Java sunt relativ ok, dar nu sunt foarte puternici, asta încerc să zic. De exemplu, aici,
În loc să faci 8 egal 1, 8 egal 2, 8 egal cu 3 și să spui probleme, dar dacă este minus 15, ce se întâmplă, atunci ai putea să folosești aici un enum. Da? Pentru că fiecare operație are 2 operanzi și așa mai departe. Presupunând că nu există negare sau ceva de genul ăsta, scapi relativ lejer. Da? Deci sunt situații în care poți să folosești enumuri, dar sunt destul de limitate din cauza asta, că constructorii, numărul de parametri la constructor trebuie să fie mereu același. Și e mult mai eficient să-i codifici atunci în stilul în care l-am codificat noi. O clasă abstractă de bază sau o interfață plus un set de subclase. Și fiecare subclasă poate să ia câte argumente dorește. Deci nu e nicio limitare din punctul ăsta de vedere. Sper că am răspuns la întrebarea ta. Da, am înțeles. Alte întrebări? Nu ai deloc legătură cu seminarul, dacă e ok. E ok. Adică tot ceva de programare. Puteți să explicați puțin the singleton pattern? Adică ăsta, nu? Da, Asta e la asta m-am singleton gândit. pattern. Da, E o idee proastă. Boolean typo sau ce este în cazul ăsta? Toate sunt. Și Boolean type este un singleton pattern pentru că există un singur obiect cu tipul respectiv în toată aplicația. Da? Deci Aici, pur și simplu, este un obiect care e singur în clasa sa. Exact. There can be only one. Problema cu el este dacă e un obiect ceva mai complex și vrei să testezi, nu poți să-l schimbi. Înțelegeți? Nu poți să spui, ok, de exemplu, am o interfață, da? Și am obiectul X și ăsta îl fac un singleton. Eu vreau la un moment dat poate să înlocuiesc cu un obiect Y ca să fac anumite teste. Nu poți să faci chestia asta. Da? Deci este o mare faux pas, deci nu prea ai voie să faci din cauza testării. Întotdeauna e problematică testarea de singletonuri. În situația mea însă nu mă interesează. De ce? Ce testez? Că nu are nicio metodă. Nici măcar date nu are în interior. Ce test aș putea să fie pentru clasa asta? Știi? Deci, dacă n-am ce testa, nu mă doare foarte mult la bască. Ce previne însă este câteva... Deci, de exemplu, dacă eu pot să-mi declar 100.000 de variabile de tip boolean type care toate sunt la fel. Și fiecare din ale 100.000 o să-mi consume memorie. Deci chestia asta, dacă o scriu așa, clar nu mai consum memorie adițională pentru prostioare de genul ăsta, știi? Deci, în situația de față, este un exemplu în care eu consider cel puțin că singleton types are good. Deci este o aplicare bună a lor. Dar, în general, aproape întotdeauna e o idee proastă. În special pentru clase complexe. Am înțeles. Și în special pentru clase care, care fac ceva. Cred că asta ar fi o distinție mult mai bună. Clase care fac ceva, care au funcționalitate. Dacă te uiți toate chestiile care le-am definit până acum, ele, mai puțin astea, statement-urile, ele nu fac nimic. Deci ele sunt numai niște containere de date. Dar nu le adună, nu le scad, nu le fac absolut nimic. Da? În situația asta, iarăși, un singleton nu te deranjează. Nu prea te interesează că e singleton sau nu, pentru că oricum nu are sens să-l înlocuiești, pentru că oricum nu face nimic. Da? Și cam asta ar fi povestea cu singletonul. Și mai este ceva care am făcut în semestrul trecut, sau în primul semestru, de fapt, și nu am înțeles foarte bine, și anume factory pattern. Hai să mă gândesc cum aș putea să-l explic. Ok. Ai o interfață, da? Și tu știi că ca aplicația ta să funcționeze, trebuie să-ți dea cineva undeva un obiect care implementează interfața aia, da? Ok. Ok cu mine până aici? Ești cu mine? Da. Ok. Factory pattern practic spune,
nu mă interesează care este implementarea, de unde o iei, ce faci cu ea, atâta timp cât poți să-mi dai un obiect care are interfața aia. Cred că la asta se referă. N-am mai folosit factory pattern de mult. Da. Deci asta este ideea. Și nu știi exact cum se creează obiectul respectiv. Deci te izolează cumva de orice ține de crearea obiectului respectiv. Deci să stizăm crearea obiectului și o ascundem. Da. Nu știi exact ce. Iarăși, o chestie bună e, de exemplu, la testare, s-ar putea ca cineva să-ți dea o variantă, o versiune, deci dacă codul tău rulează live, să-ți dea o variantă pentru interfața respectivă și pentru testare să-ți dea o cu tot o altă variantă. Înțelegi? Și codul tău nu trebuie modificat. Deci codul tău este același, nu trebuie modificat în testare, nu trebuie să fie conștient dacă e testat sau nu. Știi? Cam asta ar fi în mare ideea. Înțelegi? Oricum. Ce anume nu înțelegi? Sau e ceva ce nu ți-e clar? Ok, de ce îi spune factory pattern? Pentru că îi dai un blueprint și el îți dă o mașină. Deci îți construiește chestia aia. E fabrică pentru un obiect. Da. O fabrică în care nu știm ce se întâmplă înăuntru. Exact. Nu știi, dar știi că are 4 uși. Știi? Nu știi ce se întâmplă înăuntru, nu știi de unde vine chestia aia, nu știi ce îți dă, dar știi că latră. Și aia e singurul lucru care aveai nevoie. Ceva care latră. Înțelegi? Și aia îți dă un câine, îți dă o pisică răgușită, nu contează, știi? Important este să latre. Deci este un mod de a abstractiza partea asta de a crea un obiect, cum creezi un obiect. E relativ clar? Sau e perfect clar? Asta înseamnă că în practică vom ascunde constructorul obiectului. Da, nu știi. Metoda de construcție. Știi? Pentru că tu s-ar putea, de exemplu, dacă vrei să asamblezi un obiect pentru testare, poate nu vrei să-l conectezi la o bază de date reală. Da? Și atunci, în bucata de cod care îți creează obiectul, tu de fapt îți creezi o bază de date în memorie care o conectezi la chestia asta. Știi? Și după aia, dacă vrei o chestie pentru producție, atunci, în mod clar, nu vrei o bază de date în memorie, că probabil are terabiți de data. Știi? Și atunci, când creezi obiectul, conectezi la o bază de date fizică, undeva, pe un cluster sau Dumnezeu știe pe unde. Dar, odată ce ai creat cele două chestii, ele au aceeași interfață. Și codul tău nu trebuie să-și facă probleme dacă vorbește cu o bază de date în memorie sau, nu știu, ceva pe Amazon sau ceva de genul. Înțelegi? Okay. Nu par foarte sigur pe tine. Mai ai vreun dubiu sau? Aș zice că nu sunt complet convins de tot. Nu știu. Ce anume nu te convinge? Am înțeles ultima parte din acel exemplu cu baza de date. Cum diferă faptul că ceva este memorie și sau bază reală? Deci este posibil, de exemplu, să zice că pentru o bază de date ai nevoie de un driver, nu? Ceva care să știe să obțină date și să scrie date și să discute cu ceva care să-ți ofere datele respective, da? Cum ar fi într-un fel limbajul SQL? Da, SQL sau NoSQL sau Berkeley DB sau CSV sau pur și simplu un array în memorie. Da? No, și este exact ideea de repository pattern. Da. Deci asta utilizăm implementarea bazei de date. Și tu folosești un factory care să-ți dea ție un repository pattern. Tu nu știi că ăla e memorie sau că e pe disk sau că e pe o bază de date. Factory-ul are grijă de chestia asta. Înțelegi? Da, cam asta e. Deci nu e nimic like, wow, ce idee extraordinară. Dacă nu ne-am fi gândit la asta, nu am mai fi scris cod ca acum. Nu, este pur și simplu un pattern. Oamenii au făcut aceeași mizerie de multe ori și au zis, pare că ne repetăm. Hai să-i spunem un pattern. Ok, fine.
Nici nu e ceva senzațional. Dacă vrei să vezi un pattern care de fiecare dată când aud de el trebuie să-l învăț din nou, ăla e visitor pattern. Și ai zicea. Dacă tu să-l învățați din nou, mai este un pattern. Este o chestie mult mai ușoară care poți să faci dacă ești dispus să renunți la anumite garanții care ți le oferă pattern-ul ăsta. Eu nu-l folosesc aproape niciodată. Adică nu-l folosesc niciodată. Și cumva mi se pare really fucked up. Gen, nu. Am avut la un moment dat o bucată de cod, dar nu era visitor pattern, mai era altfel îi spune. Visitor pattern nu este... Ba, nu, ăsta era, da. My God, este atât de oribil. Anyway, de fiecare dată trebuie să învăț din nou cum funcționează. Da, din fericire nu folosesc niciodată, deci. Dar s-ar putea să apară la o întrebare de interviu, by the way. Ba chiar s-ar putea să apară destul de des. Deci dacă aveți acest noroc, dacă vreți să mergeți la interviuri, poate ar trebui să vă uitați puțin peste el. Și dacă vă uitați peste el și găsiți alternative și din astea, iarăși o să fie foarte bine la interviu. Am avut la un moment dat o întrebare de genul ăsta și i-am spus că urăsc acest pattern și am explicat de ce cu lux de amănunte și ce aș face ca să nu-l folosesc, să folosesc ceva alternativ și care sunt avantaje, dezavantaje, ce pierzi, ce câștigi și așa mai departe. Deci nu știu exact cum funcționează, dar știu ce probleme are, că m-am lovit de el. Altă întrebare? Încă 25 de minute. Mai aveți întrebări despre asta sau despre altceva? Ce întrebări? Preferați limbajele care folosesc excepții sau care returnează erori? Care returnează erori. Prin asta însemnând că eroarea este semnificativă pentru aplicația ta. Excepțiile nu-mi plac deloc. Și în general o excepție înseamnă, din punctul meu de vedere, you do not recover from exceptions. Ever. Îl lași să ardă. Și asta este strategia mea de recovery, este don't. Dacă ai o bucată de software care poate să-ți returneze ori asta și în funcție de ce îți returnează trebuie să faci anumit lucru, aia este o chestie care o returnează. Dar presupun că îmi spui excepții returnate, la asta te referi. Dacă nu mai aveți întrebări, o să continui să mai scriu câteva din astea. Să treacă timpul un pic mai repede. Dacă aveți întrebări, pur și simplu întrebați, că sunt pe aici. Unde eram? Aici.
Să lucreze cu symbol table.
Ok, și asta e făcută. Nu pui deja implementat, tipurile sunt implementate, valorile sunt implementate, expresii, level value, dictionary și cred că deja asta e scris acum. Bun. Și acum cum vreau să scriu asta? Mai am eu o întrebare. Te ascult. La acel singleton boolean type, când trebuie să ne referim la el, scriem boolean type, un boolean type? Nu. Unde aici? Dacă acel... pe referim la scriem boolean type.t. De la type. Da. Alternativ puteam să-i spun ăsta boolean și probabil ar fi fost mai bine, mai citibil. Dacă spunem aici lui ăsta, stai puțin. Undo, așa, și să-i dăm Shift F6 era oare? Da. No, dacă îi dau chestia asta și poți să-i faci aici o chestie gen, știi, un truc, că ți-a pus în import static, pam, atunci poți folosești direct chestia asta și arată mult mai bine. Da, cred că las așa, că e ok. Ia să vedem unde mai e folosit. Ok. Da. Și mulțimea putem să facem și pentru int. Da. Și mai era chestia aia cu default values. Aia nu are cum să fie pe o metodă pe valori. Este definită pe tipuri. Și am mutat-o. Right, și am expresii. Două moduri aici în care pot fi implementate. Pot să folosesc un enum și o singură clasă sau pot să fac același lucru și să implementez o ierarhie. Gen sum, plus, minus și toate chestiile alea. Ce vreau să fac aici?
Ok, hai să facem ceva interesant. Ce înseamnă tot asta? Deci am parametrizat-o am adăugat 2 parametri generici la expresie. Parametrii, deci primul tip reprezintă operanzii și ultimul tip reprezintă rezultatul. De fapt, noi avem chestia asta definită momentan. Ce tip de operație avem? Că mi se pare că la noi toate sunt aceleași tot timpul. Dar o să ai la un moment dat mai mic sau mai mare, de exemplu, care îți primește 2 întregi și îți rezultă un boolean. Dar văd că aici nu sunt definiți. Și atunci o să fie toate 3 mereu la fel și atunci nu are sens să facem asta. Iar așa reprezinți o funcție de 2 parametri. Ok. Ce este acel java.attitude.function.function? Asta este o interfață care reprezintă o funcție. Primul parametru este o funcție de un parametru. Da? Și primul parametru în cazul meu este t, deci primește o valoare, și al doilea parametru sau rezultatul funcției este o altă funcție care primește un t și returnează un t. Și așa scrie un operator. Da? Ai integer și rezultă un integer. Deci ultimul template parametru return type și primul este este primul parametru? Sau poate avea și mai mulți parametri? Poate avea un număr infinit de parametri. Dar ultimul întotdeauna e tipul return-ului. Dacă ești într-o lume în care, de exemplu, de programare funcțională, atunci poți să ai funcții care îți returnează funcții. Da? Și atunci poți să ai o funcție care îți primește ca argument 1, argument 2, argument 3 și îți rezultă un rezultat 3. Dar pe asta poți să o privești în același timp ca o funcție care primește un argument 1 și îți returnează o funcție care primește un argument 2 și îți returnează o funcție care primește un argument 3 și care în final îți returnează 3. Da? Deci astea sunt moduri de a reprezenta o funcție cu mai multe argumente. În general, în Java și în limbaje imperative folosești modul ăsta, dar pentru că vreau să mă amuz un pic, am folosit modul ăsta. Și asta deja pentru că am parametrul ăsta t aici, asta nu mai este o funcție aritmetică, asta e deja o funcție, un operator binar. Shift F6. Binary operator. Ok? Bun, și acum hai să vedem cum îl facem pe ăsta să fie de acord cu noi. Deci am funcția asta. Deci o să am un operator și de asemenea vreau să fac... Hai să nu o complic prea mult. Să o lăsăm așa. Și ok, și operatorul ăsta ce o să aibă? O să fie de fapt o expresie, nu?
expression, implement methods, bla bla. Ok, fine. Iar evaluate-ul ce o să-mi facă? O să-mi ia... Așa, și o să aibă un o private final t left, private final t right. Ok, și pe asta trebuie să le adaug la constructor. Bun. Și acum aici trebuie să ne returneze. Problema e că asta o să fie doar value. Deci asta trebuie să ne returneze value și atunci ce vreau eu aici, de fapt, aș vrea și o funcție de conversie de la un value și de la un value la t. Nu mă complic prea mult un pic, oare. Am putea folosi doar vele peste tot în loc de te și să scăpăm de te. But it's not fun. I mean, e boring dacă fac asta. Știu ce vrei să zici, da. Îmi amintesc ce am făcut data trecută și sună bine. Așa. Interface. Trebuie creată clasă și de acolo. Da. Deci dacă fac ceva de genul ăsta, atunci ar trebui aici, în ăsta. Deci aici, de fapt, ce vreau să spun? Vreau să zic așa, ok, valorile mele de multe ori sunt izomorfice cu valorile din limbajul host. Deci dacă iau o valoare de genul ăsta, să-i spun că este izomorfic cu asta. Ok, hai să folosim niște nume de variabile interesante. From to input să fac aici change word from, change word to, change word from to input. Ok, și avem astea două funcții. Și atunci o parte din astea or să fie izomorfice. De ce? Pentru că, de exemplu, integer value, isomorphism, avem unul între integer value și integer. Ok. Implement methods. Pam, pam. Și acum am un integer value input, return, input, get wrapped value și to from, change word, return new integer value input. Ok. Bun, și am stabilit că valorile astea sunt izomorfice cu limbajul meu host și acum mai avem boolean value care au aceeași
proprietate, ok, virgulă, isomorfism între ce? Boolean value și boolean. Ok, implement methods, ambele, turn boolean, get wrap value. Nu, asta puțin că asta e typo, aici vreau. Input get wrap value, ok, și ăsta asta avem așa. Am putea să facem chestia aia, știi? Ser input. Dacă input, atunci boolean value true. Altfel, boolean value false. Ok. What? Nu. Merge. Ok. Bun, și acum dacă am chestia asta, ideea asta de isomorfism pe care am introdus-o, atunci ce pot să fac aici, binary operators, spun că trebuie să fie t extends from și to. Nu. Ok, și atunci probabil trebuie să le introduc și pe astea. Ok. Function, toate astea trebuie să aibă definițiile astea. Și acum avem așa. Return. Operator apply left punct asta trebuie să văd exact care sunt. Nu, stai că tu ăsta de fapt este chiar tu. Și acum este sau from to. De ceas. Vă țin prea mult. Stai așa un pic. Ok. Am terminat pe ziua de azi. Deci puteți să ieșiți dacă vreți, să ieșiți, să stați. Bine, seară bună. Ciao. Revedere. Nu știu. Posibil să nu, pentru că teoretic asta e codul care trebuie să scrieți voi. Dar o să vedem. Bine. Pa.